În această dimineață, președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, alături de deputatul PSD Alin Chirilă, au mers pe șantierul bazinului de înot din Drobeta, Turnu Severin, pentru a verifica stadiul lucrărilor. Așadar, veștile sunt bune pentru cetățeni, întrucât lucrările se derulează într-un ritm alert. S-a realizat structura metalică de rezistență a acoperișului din sala bazinului, aceasta urmând să se finalizeze în zilele următoare. În paralel, se lucrează la consolidarea principalelor elemente de rezistență din sala bazinului, dar și la realizarea închiderilor perimetrale. În cursul lunii septembrie se vor aplica protecțiile la foc, iar în prima jumătate a lunii octombrie se va monta învelitoarea. Președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, este încrezător că la finalul lucrării mehedințenii vor avea cel mai modern bazin și un centru multifuncțional cu spa, masaj, jacuzzi, sală de fitness și salină pentru copii. De asemenea, locația va corespunde organizării evenimentelor olimpice.